Domnul Sat, discuțiile astea din societate, tot mai dese și mai frecvente, deci criminalitate, infracțiuni, grupări criminale, inclusiv din Ucraina, inclusiv la noi, de-ai noștri, da. Pațanaș deja, adică nu e vorba de deci, niște copii, bun, adolescenți. Uh-huh. Astea sunt discuții, sau haideți să numim așa, astea sunt fake news-uri sau totuși ceva se întâmplă? Se întâmplă? Și eu voi spune că statistica, eu am discutat cu mai mulți polițiști, ei nici nu arată statistica la crime care au loc zilnic în Republica Moldova. Poate să explodează țara. Deci e o statistică nebună, Gheorghe. E o statistică nebună și ei nu pot să protejeze cetățenii, dar cel mai groaznic lucru că ei ascund această statistică, că dacă ei ar spune, știți ce s-ar întâmpla? Oamenii cumva măcar s-ar mobiliza cetățenii să se apere ei singuri pe ei, înțelegi, da? Și de asta, că dacă noi astăzi ajungem la faptul că mâine de-a noastră poți fără armă să te duci la magazin noaptea undeva să cumperi pâine, deja asta e trist. Că noi vedem Clarășcanov că în acești sector, pățanii deamă baldiesc, înțelegi? Nu contează, intră în casă cu videocameri, în curte, în fața camerelor, deși că... Și acolo am înțeles că cetățenii cumva s-au mobilizat și cineva din Talhari i-a prins. Dar încă o dată s-au mobilizat cetățenii și o companie privată care asigura paza la unele case de acolo. Dar în general este un lucru groaznic și v-am spus. Această situație, în primul rând, de mult erau modificări în codul penal. Că dacă pentru tălhării pedeapsa era de la 15 ani în sus, ca și pentru corupție, le-ar pune în același pachet. Eu vă asigur că la mulți le trecea pofta. Tot timpul tălharii merg în țările cu legislația slabă și cu sistemul de securitate slab. Ei nu vin pur și simplu, înțelegi? Sau cetățenii tălhari de o naționalitate sau altă, ei migrează, deci unii și ei mai mic pedeapsă încolo îți duc la furat, ca să înțelegi, și unii mai ușor. Dar la noi cu pedeapsă de-am tot, e clar, și cu securitatea națională e la pământ. Dar n-ați fi pentru a acorda mai multe împuterniciri polițiștilor și celor care asigură ordinea publică? Ori acum, eu sunt de acord, drepturile omului și așa mai departe, dar de obicei când se merge la rețineri și stare blatnâie ăștia care aproape să fie reținuți, dacă iau o palmă, apoi imediat îți duc și pun plângere la poliție. Drepturile la polițiști trebuie smărite, eu sunt de acord. Dar în același timp, încă o dată, aici trebuie un plan. Deci trebuie un sistem, deși proiectul Moldova în siguranță, asta este unul din cele mai populare despre care îmi spun oamenii, da, când merg în teritorii. Deoarece acest proiect include nu doar mărirea împuternicirilor, da, pentru polițiști, dar este un sistem complex. Inclusiv și acest lucru face parte, dar și modificarea codului penal. Este trebuie să faci făcute la pachet. Că dar dacă la polițiști le dai voie, băi băieți, dați-i bătaie, zilionul svet, asta tot poate să putem să nimerim deja în alte probleme. Înțelegi? De asta aceste lucruri trebuie să făcute la pachet și concomitent.